Okay. Hei lumea, bine v-am găsit la un nou episod. În acest episod ne jucăm un nou modpack de Minecraft. Înainte de a începe acest episod, pe care este a prima oară când îl filmez, deci da, vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru suportul pe care mi-l acordați la canal. Înainte de a începe, pentru a omorî orice dubii sau suspiciuni, eu am început să filmez cu un program și din cauza că programul este foarte puternic, jocul avea foarte mare lag, 7, 8, maxim 10 frame-uri pe secundă, și atunci am decis să folosesc acest program pentru orice eventualitate, iar obiectele pe care le am o să pun câteva scene din videoclipul filmat cu lag. Din păcate nici sunet nu am avut, așa că enjoy câteva secunde. Bun, deci cum ați văzut în acel frumos videoclip cu foarte mult lag, cum m-am chinuit eu să mă duc într-o peșteră și da, în fine, precum mă gândesc că vă dați seama, ne jucăm un nou modpack. Acest modpack se numește Valhelsia 2 sau 3, cred că 2. Este un modpack care nu cere foarte multe resurse de la jucător, adică este fără quest-uri. Este un modpack destul de ușor, cred că are în jur de 200-250 de moduri. Este un modpack care, din punctul meu de vedere, transformă vanilla, Minecraftul obișnuit, în ceva mai bun, dar pentru momentul actual vanilla începe și ea să își dezvolte orizonturile. Iar încă un lucru pe care vreau să vă întreb înainte de a începe cum trebuie acest videoclip, chiar dacă sunt 3 minute, este acela că vreau să vă întreb dacă vreți să facem și episoade de Minecraft Vanilla Multiplayer cu diferite gameplay-uri. Dacă da, scrieți-mi în comentarii, dacă nu, scrieți-mi în comentarii. Așa că în episodul de astăzi ne facem niște armură. Eu am fost deja să colectez niște cupru. Avem și acest tip de metal, este un metal care este destul de similar cu diamantul. Să vă și arăt de ce, după cum putem vedea, sabia, care arată super cool, are 8 attack damage și dacă nu mă înșel, sabia de diamond are doar 7. Să omorăm și ceva aici. Dacă trage ăsta una. Opa. Nu. M-am prins. Nu, mă prins.
Mi-a dat 3 iron, drăguț. Da. Să vedem dacă putem să facem un chestplate, da, și o cască. Ok, avem un chestplate și o cască. Ok. Porcii și vacile au mai multe skin-uri decât cele obișnuite. Să vedem ce mai avem pe aici. Cobblestone. Da. Să ne facem și restul de unelte. Să ne facem un toporaș și o lopețiche. Nu avem bețe pentru lopețiche. Ok, ne punem aici. Frumos. Și asta, da. Da, m-am uitat. Dacă îmi mai trebuie... Ok. Nu cred că o să-mi ajungă... Nu o să-mi ajungă, dar... Dacă mai facem rost de un... tip de metal din acesta, o să putem să ne facem și botoșei. Boots. Ok, să vedem din nou dacă mă întorc în direcția asta. Da, în direcția asta este mina. Uite, acesta este o vacă, cum vă ziceam. A fost. Ok, mina. Cum puteți vedea. Vedeți că uneltele sunt destul de rapide. Uite, asta cred. Ce minereu e ăsta? Nu o să reușesc să sar până acolo, dar am să reușesc să fac un pod. Ok. Oricine se gândește la numele astea de minereuri? Jocul ăsta este incredibil enervant. Coal. O să mai avem nevoie de coal în viitor, pentru că unul dintre aspectele mele preferate la un modpack este variația de minereuri, care pentru mine este destul de importantă, pentru că cu câte minereuri se găsesc mai mult într-o mină, cu atât este variația mai mare și mai ușor să-ți construiești unelte sau diferite armuri sau eu știu ce. Ok, să luăm minereul ăsta, pare interesant. Pur, cred că înseamnă că este slab sau nu știu. Să explorăm mina asta. Glasor. Ok, o să fac eu aici mai câteva torțe. Da. Interesant minereu, mi-a dat 5. Wow. Nu știu ce e ăsta, dar pare destul de interesting. Dimensional shred or dimensional. Nu prea
mai jucat niciodată acest modpack, așa că nu prea știu cu ce se mănâncă, dar o să învățăm pe parcurs. O să căutăm și pe Wikipedia, pentru că eu cred că sunt destule resurse și acolo. Avem și iron. Nu știu de ce aș avea nevoie de iron, dar am descoperit zinc, care aparent este destul de mult. Și ametist. Ametistul din alte modpack-uri anterioare știu că este destul de bun. Cred că o să putem să facem un staff de ametist. Granit, nu ne trebuie granit. Nici cobblestone nu ne trebuie, nu ne trebuie cobblestone. Ne trebuie zinc și nu ne trebuie floare mistică de univers. Și nu ne trebuie... Mă, ce nu ne trebuie? Piatră, nu ne trebuie. Uliu. Nici cobblestone, așa. Hai totuși să iau și astea. Parcă jocul ăsta am joc așa niște fente. Sunt o grămadă de minerăuri. Dacă aș putea, cred că le-aș lua pe toate, dar... Opa, nu e floarea blestemată. Să vedem dacă putem să facem un backpack. Large backpack. Ne trebuie un medium backpack, care se face cu small backpack. Ok, deci ne trebuie white wool. Opa, așa. White wool, leather și pânză de păiangan. Ok, să iau eu și ce am mai rămas aici. Și ăsta. Dacă arunc. Nu cred că mi l-a dat. Asta este silver. Nu cred că avem nevoie și de silver, având în vedere că avem... Și asta. Nu, hai să plecăm. Că după le sparg și este șansa să se despawneze. Ce e aici? Cred că pe aici am venit. Mă bucur că acest modpack conține o mapă. Mapa este destul de importantă într-un modpack, deoarece te ajută destul de mult să te orientezi. Să luăm și astea, că nu cred că o să ne ajungă. Sper să ne ajungă câte avem. Să urc sus de tot. Da, cred că totuși o să-mi ajungă. Da, mi-au ajuns. Ok, acum înapoi la căsuță. Nu asta. Dacă se aude ceva pe fundal, este câinele meu feroce care se enervează. Da. Cred că o să mai am nevoie de cherry wood din asta. O să fac un double chest. Dublu. Să vedem. Așa.
Dimensional shed ore. Ok. Cell. Nu știu ce putem face cu el. Nu cred că putem face ceva foarte precis la momentul de față. Să vedem, avem aici și pătuțul. Pătuțul unde facem noi ani. Bun. Mai adăugăm niște coal. Ia să vedem ce iese din mineralul ăsta și între timp să vedem ce putem să facem din fieri. Torci. Putem să facem niște toarțe și din ametist. Să vedem. Bun. Să vedem. Sabia. Nu n-ai sort. Este mai slabă, dar putem să facem niște buți. Să facem niște buți din pietre prețioase pe care oamenii dau foarte mulți bani. Căci, de ce nu? Avem o armură destul de colorată. Torc. Bun. Ok. Ars. Hai să punem zincul. Nu consuma foarte mult. Văd că... interesant. Văd că am o inimă portocalie, ceea ce nu știu ce înseamnă. Dacă scot eu armura sau asta. Hop. Văd că am și în dreapta și în stânga armură. Sper că nu se aude niciun fel de bormașină pe fundal. Fac și eu un video odată la 1.250.000.000 de ani și îmi aleg momente drăguțe. Vreau să mai împărtășesc cu voi programul pe care îl folosesc. Este un program super tare. Dacă jucați un joc care cere multe resurse și vreți să înregistrați, acum am avut lag, puțin lag, puteți să folosiți programul acesta. O să las un link în descriere de unde puteți să descărcați acest program. Ok. Nu e asta casa mea. Casa mea este aici. Facem așa. Și facem niște semne să însemnăm. Și punem aici, punem casa casa minerului, pentru că nu, casa minerului colorat. Casa minerului colorat. Bun. Foc. Îmi place că se închid și se deschid ambele urechi.
Știți, pe vremea mea n-am avut jucării, am avut... Da, în fine. Glumesc, copii. Ok. Oh, nici asta nu consumă foarte mult. Hai să punem și titanul zinc, să vedem ce putem să facem din zinc. Zinc crossbow. Recipe, dă-mi un recipe ceva. Deci, zinc crossbow, nether, oh, doamne, prea complicat. Zinc hammer, zinc dagger, zinc helmet. Nu putem să facem foarte multe din zinc, dar poate putem să facem cu bloc, să zic. Zinc bloc. Avem un zinc bloc. Ok. Gata. Frumos. Bun, băieți, deci cam acesta este primul videoclip. Dacă v-a plăcut, spuneți-mi în comentarii, spuneți-mi ce sugestii de modpack-uri. Dacă nu v-a plăcut, putem să jucăm alt modpack. Aș dori dacă v-a plăcut seria aceasta, am să fac o serie, acest episod, pardon, să fac o serie cu întregul joc, cel puțin cât mă descurc eu să joc. Puteți să îmi dați diferite quest-uri în comentarii, iar dacă sunt quest-uri pe care mă descurc cum să le fac, am să încerc să le fac. Momentan mă bucur că m-am spawnat lângă un village. Putem să facem o grămadă de chestii. O să vă las linkul programului cu care am înregistrat acest videoclip în descriere. Nu sunt sponsorizat, nu este absolut nimic oricum, dar este un program foarte bun pentru înregistrat, neavând un computer de gaming sau un computer foarte performant, mai ales având în vedere că acest joc este unul destul de greu pentru un calculator. Așa că nu uitați de like și subscribe dacă v-a plăcut acest videoclip. Spuneți-mi dacă mai vreți să fac și alte videoclipuri în secțiunea de comentarii. Eu sunt David și ne revedem data viitoare la un nou videoclip. Pa, pa!